Vă salut, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Așa cum v-am promis, astăzi am ajuns înapoi în satul în care s-a întâmplat cumplita tragedie cu băiatul de numai 23-24 de ani care a murit. Și o să merg la el acasă să vedem dacă este mama lui, să putem să vorbim cu ea. O să o întreb mai întâi fără cameră să văd dacă vrea să vorbească în fața camerei, să ne spună exact ceea ce s-a întâmplat. Dacă nu, după ce o să termin cu dânsa de vorbit, o să vă spun și vouă ce am vorbit cu ea. Așa că nu mai stăm prea mult pe gânduri, mergem să vorbim cu familia. Mi-am luat ceva negru pe mine, oricum o să mai stau câteva zile pe aici în caz de ceva. Și da, haideți cu mine să vedem care este povestea adevărată. Da, să țin camera așa un pic mai jos, să vedem dacă e acasă femeia asta. Aparent nu văd pe nimeni. Și priviți în ce casă stă, fraților. Cum vă spuneam, sărăcie maximă, săracii de ei. Uitați, și gard, nu mai are nici gard. Are o singură găină. Dar cred că nu o fi acasă. O fi pe undeva prin sat, la muncă sau ceva. O să mai dau o tură de curte pe aici să văd dacă o găsesc. Când am venit, era o mașină aici. Și când m-am dat jos și am venit spre poartă, au și plecat cu mașina. Deci nu știu dacă or fi văzut vlogul sau nu. Uite. Blăzuț Mihai, decedat pe 26/4 și născut pe 5/7 1997. Ia să dau un pic de zoom să vedem dacă vedeți voi ceva până acolo. Sper să se vadă. Uite, acum se vede. Acum nu știu dacă e acasă. Că nu se vede nimeni. Și văd că are pus acolo la ușe. Deci clar nu e nimeni. O să mai întreb vecinii să vedem. Mamă, dar priviți oameni buni, sărac acum unde locuiește. Deci chiar mi-aș dori să vorbesc cu femeia asta. Poate putem să o ajutăm cumva. Uitați-vă. Sărac. Dar nu văd pe nimeni în curte. O să încerc un pic mai încolo să vedem. Revenim mai încolo. Pentru voi o să fie câteva secunde, pentru mine câteva minute, ore, cine știe. Săruna, am și eu câteva întrebări pentru dumneavoastră, că v-am văzut și data trecută. Vreau să vă întreb, ce a pățit băiatul dumneavoastră? A murit, a decedat, de fapt, acum 2 săptămâni. Păi și din ce cauză? Că am înțeles din de la cauza ceva... la vomă. S-a înnecat cu voma, propria lui vomă. Am înțeles, dar nu a fost bătut de nimeni, nu? Că eu așa am înțeles. Păi și tot cam așa am înțeles, că a fost și tuns cu farfecă de oi, Dumnezeu știe ce s-a întâmplat. A căzut și la magazin, nu știu. Și el unde? Că eu știu ultima oară prin vară, așa, știu că era cu o fată și cred că era tatălui sau nu știu cine era domnul respectiv, un om în vârstă. Că l-am luat eu de aici, de pe undeva, să ducea cu o sapă la cea că vrea să-i dea în cap la nu știu cine și am zis, băi, du-te acasă, stai liniștit. Și mi-a zis cineva pe Facebook că, bă, mai știi pe băiatul ăla că a murit. Și zic, cum a murit? Că era tânăr, 23 de ani, 24 de ani. Da, mai a venit și făcea 24. Păi și la poliție ce v-a zis? Sau nici da, a întrebat doar cine l-a găsit și atât, a lăsat-o așa. N-a făcut o anchetă, nimic, ca să vadă, nu v-a zis cauza decesului, nimic? Cauza decesului, așa că s-a înghițit propria lui vomă. Păi, a înghițit-o, dar
sunt niște motive, trebuia să nu n-a făcut nimic, nici inimele, nimic să vadă exact. Ea a făcut autopsia, dar și-a zis că i-a găsit ceva pe gât care s-a necat cu un ardei, ceva așa. Da, lovituri la cap, nu? Că mi-a cineva că l-ar fi lovit undeva la zona capului. A fost lovit, eu zic că a fost lovit că îi curgea și avea rana aici. Și îi curgea și sânge când l-am găsit eu. Și la ce bar ăsta a fost? Unde? Aici la Costinel. Aici la magazin? Da. Și la ce ori l-ați găsit acolo? La 9. Seara? Da. A venit niște copii, m-a anunțat că zic că e mort de beat. Eu i-am zis așa că îl știam pe el cum era. Zic, lasă că dacă stă un pic așa, își revine. Și de unde n-am apucat să stau, n-am mai stat 5 minute, că am plecat, că tot așa îmi făceam și o griji, că cu el de vreme vorbise la 7 aici. Dar nu știți cu cine a stat acolo la bar sau nu v-a zis și de la bar de acolo, băi, uite, s-a întâmplat asta? Dacă am fost zăpăcită și așa, n-am mai întrebat, am lăsat. Da, am înțeles că și dumneavoastră aveți probleme cu niște indivizi. Că știu că și data trecută când am fost eu a venit poliția. Stelică, da. Păi și ce treabă are cu dumneavoastră? Am vrut să iau fata de la el, că o bate. Da, și am vrut să o iau și atunci am început să ne... Eu fac niște acțiuni de-astea în mediul online, ca niște reportaje, să înțelegeți dumneavoastră. Și dacă aveți probleme sau dacă aveți, nu știu, cum cu vecinii cu astea pe aici, că am văzut că nu se implică nimeni să sară în ajutor. V-am văzut atunci când plângeați pe aici și n-am știut exact. Și după aia când am văzut am făcut legătura. Adică eu o să stau vreo 2-3 zile pe aici. Eu m-aș interesa mai mult să văd din ce cauză a murit băiatul, că nu cred eu că doar de la un ardei. Și eu am dubiile astea că a fost omorât. Da, mai mult ca sigur, pentru că mi-a cineva că a fost lovit și în spate, și la ceafă și tuns. Și cum să vă spun, dacă l-aducea cu roaba, trebuia să l fie adus. Copiii zice că s-a stricat roaba de la magazin și până aici, cât mai era de la 300-400 de metri, da, nu e 20 de metri până aici. Da, am înțeles că altcineva mi-a zis că râdea, îl împingea cu roaba și râdea și el trăgea să moară. Și pus cu fața în sus, că dacă îl punea într-o parte, poate avea șanse să... Și n-aveți cerere de suspecție așa, pe cine ați bănui? Nu știu, nu pot să spun că el mergea cu mai mulți băieți, era cu mai mulți băieți, nu... Am înțeles. O să mă interesez și eu să vedem. Păi și fata dumneavoastră acum e aici sau e tot la băiatul ăsta? E tot la băiatul, tot la... Păi și nu vrea să plece de acolo? Nu vrea să plece. Câtă bătaie e așa, nu vrea să plece. Și am chemat și a fost oameni la protecția copilului. Dar ea ce vârstă are? Face 18 tocmai în noiembrie. Păi și cum n-a putut? Că încă e minoră. Da, zic că nu vrea ea. Și forțanul mi-a zis că nu poate să o ia. Am înțeles. Păi și nenea ăla știu că are peste 30 de ani. Are 45, e mai mic cu 2 ani ca mine. Da, știu că de data trecută, că era pe aici și făcea figuri. Păi și probabil că și asta e un caz mai grav, că poate e ținută cu forța, poate e amenințată. Am văzut că e și cam frică e. Eu am văzut-o într-o seară pe la vreo 12 ceva, când am venit aici, a intrat în casă plângând și fuga. Și era ăla în spatele ei. Adică eu v-am spus, dacă aveți orice problemă sau astea, sau vreți să vă faceți cazul ăsta cunoscut, eu vă pot ajuta și credeți-mă că vă va ajuta lumea și oameni care se implică, nu de ăștia de 2-3 lei. Și cu fata, dacă fata într-adevăr vrea să plece de la el, cu siguranță nu o să se mai întoarcă sau ăla să vină să vă facă probleme. Și cu băiatul la fel. Uite, asta nu știam, că l-ați găsit tuns, că era plimbat cu roaba. A fost tuns cu foarfeca, dar cu foarfeca de oi am înțeles că a început să se vorbească lumea prin sat. Cine și-a bătut joc de el în halul ăla. Am înțeles că a fost dus în spatele. Dar la magazin acolo nu are cameră de filmat? Că ei au băut înăuntru sau afară? Unde au băut? Înăuntru. Păi și nu are cameră să fi zis, băi, vreau și eu să văd ce s-a întâmplat? Ar fi zis ca să îl ia de acolo, să nu moară acolo, pe alea aia, la ei, acolo. Am înțeles. O să mai mă interesez și eu, o să mă interesez să vedem ce s-a întâmplat mai exact. Și să-mi spuneți dacă mai aveți probleme sau astea, că vă ajut și e păcat, adică ați trecut printr-o tragedie, mai vine și nebunul ăsta să vă mai facă zile amare.
Eu am făcut un videoclip ăsta pe YouTube și am vorbit despre băiați și foarte multă lume a sărit să ajute. Foarte multă lume. Și dacă aveți nevoie de orice puteți să-mi spuneți, eu o să le zic oamenilor de ce aveți nevoie. Așa în mare parte am arătat unde stați și cu siguranță nu știu, poate aveți nevoie de astea pentru casă sau orice. Și cu cea mai mare plăcere vă pot ajuta. Dar m-a interesat cel mai mult treaba cu băiatul, că doar eu știam aici, na. Bine, asta lui că consuma alcool, problema cea mai mare. Dar probabil că a fost ademenit, cum a zis, l-au tuns și a bătut joc de el. Da, a fost dus în spatele școlii, pe urmă mai vorbea lumea că a mai fost dus în altă parte și pe urmă s-a întors la magazin. Nu știu, Dumnezeu e sus, vede dacă și-a bătut joc de el. Da, e păcat până la urmă, că 23 de ani, nu e să zici că avea 40 de ani. Păi și ăsta, vecinul ăsta de cu fata noastră a dat în dumneavoastră, v-a bătut? Da, dacă aveam, dacă și soțul nu făcuse 7 luni de când decedase, când a murit băiatul, mă chemase fata lui cunate mea, zice, bre, tantile nu ți-a vină, că uite, fata matale s-a dus pe deal să spânzuie. Bine, că ei au un pic de probleme cu capul, n-am avut posibilități să ajung cu ei la spital și m-am dus să o caut, să o găsesc, să nu o las să-și facă, că zic, n-am trecut bine peste așa, două, una după alta, e foarte greu. Și pe urmă, ca să spun că ea a coborât pe altă parte, eu am urcat pe altă parte și s-a așezat în șosea. Eu am văzut că i-a dat în vânt așa spre mașină. Și am zis, zic, ce-i cu ea? Zic, am pornit la casă. Am chemat poliția, i-a dat oameni. Păi știu că a venit data trecută aici poliția, doar oameni de ea, dar nu? Da, doar oameni de ea, da, altceva. Și a doua zi, după ce a plecat poliția, iar a venit peste mine. Păi și unde stă ăsta, nenea asta? Este o străduță, să face așa, dar e pe colț. Am înțeles. O să mă duc eu mâine pe la el să... El lucrează. Deci mâine cam după 2 îl găsiți acasă, 2, O să mă duc eu mâine pe la el. Eu oricum o să stau cam până luni aici. Și o să mă mai interesez puțin de cazul băiatului nostru, să vedem ce s-a întâmplat. Și dacă e ceva sau aveți probleme, strigați la mine aici peste gare sau ceva și vin eu. Că noi stăm aici, la gardul ăla. Da, vedeți, e un BMW colorat în grădină. Sunteți vecinii noștri aici. Da, aici, fix aici, da. Ce să zic, îmi pare rău ce s-a întâmplat și sper să se facă dreptate și lumină în cazul ăsta. Și aș vrea ca să fiu împăcată eu, că tot zic că a fost urmărit, nu știu, am așa o... Da, păi dacă a fost tuns, a avut lovituri la cap, a fost am mai fost băut, cu ardei, ce naibii, păi băga singur ardeiul în gât, ce făcea? Da. Bine, atât am vrut să știu dacă a fost adevărată cu decesul lui și o să revin eu la dumneavoastră mai încolo și mâine o să mă duc eu la nenea asta să mâine o să fiu la biserică, dacă mi-a ajutat Bunul Dumnezeu să-mi aducă căpețelul, să-i fac de 3 săptămâni. Dacă aveți nevoie de orice, îmi spune și vă ajut, că sunt aici până luni, vă ajut, da? Da. Bine, mulțumesc, să rămân la sănătate. Sănătate. Bun, nu am vrut să-i filmez fața sau mai multe femei, pentru că vă dați seama, a trecut prin decesul soțului, decesul băiatului. Nu am vrut să mai treacă prin alte chestii de-astea, nefiind obișnuită cu camera. S-a adeverit ceea ce bănuiam eu. O să merg mâine și aici în sat să mă întâlnesc cu majoritatea puștilor de pe aici, să vedem cine ce știe. Și într-un alt vlog o să merg, bine, eu o să merg mâine, dar voi o să vedeți un alt vlog când merg la domnul acela să vedem de ce bate el femeile și e atât de zmardoi. Dacă e zmardoi să se bată cu mine parte în parte, nu este absolut nicio problemă. Eu stau aici vecin cu ei. Dacă e nevoie, stau și 2 luni aici. Dacă mai aud că dă în femeia asta și nu se face cu o simplă amendă, pe așa îl bat și eu și să-mi iau amenzi. Nu este nicio problemă. Îl bat, dar îl bat bine rău de tot și să-mi iau amendă. Cât? 5 milioane? Ia mă, 5 milioane. Dar l-am bătut 5 luni de zile să nu se mai ridice din pat. Dacă e atât de zmardoi doar cu femeile. Și cu o femeie care, săraca, vă dați seama, a murit soțul, după 6 luni copilul, ați văzut ce a spus acolo. Da.
Nu am ce să mai spun, ăsta a fost vlogul. Distribuiți-l și voi mai departe să o ajutăm pe această femeie, să-i facem dreptate în cazul ei. Pentru că vă dați seama, este cumplit să-ți pierzi copilul și copilul fiind tânăr, nu contează că a avut niște probleme sau chestii de genul acesta. Până la urmă este un suflet și toți avem dreptul la o viață normală și cinstită. Ați auzit, a fost tuns, l-a găsit tuns cu foarfeca de oi, adică ceva s-a întâmplat acolo, a fost găsit cu un ardei în gât, a fost găsit la marginea șanțului, să juca oia cu roaba cu el, adică sunt niște chestii care ne pun niște semne de întrebare și nu vreau să o lăsăm așa, nu mai am nimic de spus. Distribuiți clipul ăsta mai departe, atât am de zis și ne revedem cu vlogul când mergem la bombardierul ăsta Stelică. Să vedem de ce e el atât de periculos cu femeile și bate el femeile. Dacă e atât de bătău și de asta, eu mă bat parte în parte cu el mâine. Dacă vrea să se bată cu mine, îi spun și asta față în față. Am înțeles că îi mardui pe tine și bas femeile, bate-te cu mine față în față. Am venit pregătit aici, nu este absolut nicio problemă. În cazul în care se vor strânge mai mulți, că am venit doar cu Alexandra și cu Fimiu. Dar dacă au intrat în curte, cu siguranță vor avea lumânări, pentru că a venit fratele vostru pregătit de la București cu toată artileria, nu este nicio problemă. Da, o dăm din alta în alta și nu e bine. Ne vedem cu vlogul de la bombardierul ăsta, să vedem ce zice. Distribuiți asta mai departe. Pace și iubire să aveți!